Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face paste cu carne tocată de porc. Pentru rețeta de azi ne trebuie 500 de grame de carne tocată, 250 de grame de paste pe care le-am fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj, apoi le-am scurs de apa în care au fiert, o ceapă tocată fin, un morcov dat prin răzătoarea cu găuri mici, 3 căței de usturoi, 200 de ml de suc de roșii, 100 de ml de apă, 50 de ml de ulei, 50 de grame de parmezan ras, 100 de grame de cașcaval ras, o linguriță cu cimbru, sare și piper. Punem uleiul la încins într-o cratiță. Când acesta s-a încins, adăugăm ceapa. Peste ceapă punem o linguriță cu sare și amestecăm. Lăsăm ceapa pentru 5 minute pentru a se înmuia. Amestecăm din când în când. Ceapa s-a înmuiat, acum punem morcovul. Amestecăm și lăsăm pentru 30 de secunde. Tot așa amestecând. Apoi punem carne. Amestecăm și lăsăm până ce carnea schimbă culoarea, devine mai albicioasă la culoare. Amestecăm periodic ca să desfacem carnea, să nu se formeze ca o chiftea. După ce carnea și-a schimbat culoarea, aradem usturoiul. Amestecăm. Acum adăugăm sucul de roșii, apa și cimbru. Amestecăm. Acoperim cu capac și lăsăm să se gătească pentru 30 de minute la foc mic. Mai amestecăm din când în când. După cele 30 de minute, închidem focul și mergem să amestecăm sosul cu paste. Punem pastele peste carne și amestecăm. Adăugăm și parmezanul și amestecăm bine totul. Adăugăm și piper proaspăt măcinat. Mai punem puțină sare și continuăm să amestecăm. Dăm compoziția deoparte și luăm tava care va merge la cuptor. O ungem cu puțin ulei. Și turnăm compoziția cu paste și carne. Nivelăm. Presărăm cașcavalul ras deasupra. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 35 de minute scoatem pastele de la cuptor. Le lăsăm să se răcorească, apoi le putem servi.
Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați like. Abonarea voastră mă încurajează să continui să creez și să împărtășesc noi rețete. Veți primi notificări directe despre cele mai recente publicații. Să aveți o zi fantastică!